Această emisiune este prezentată de Bloom. Alumil, sisteme arhitecturale. Avi Piscine din 1998. Blatcomposit.ro Fosil. Milano Design Week reprezintă cel mai important eveniment internațional dedicat designului și inovației, reunind anual profesioniști, creatori și pasionați din întreaga lume. Desfășurat în capitala italiană a designului, acest eveniment subliniază nu doar evoluția esteticii și funcționalității în domeniul designului, ci și impactul său asupra industriei globale. În fiecare an, echipa Casa Magazin este prezentă la acest eveniment și va aduce cele mai importante informații. Bună dimineața și bine v-am găsit la o nouă ediție Casa Magazin. Sunt Alexandra Conea și vă invit alături de noi în următoarele 30 de minute. Haideți să vedem care sunt subiectele ediției. Astăzi, la Casa Magazin, vă invităm din nou în Maroc, de data aceasta în deșert, în Agafai, și aflăm cum se construiesc resorturile de lux. La rubrica de design interior, Inga Bunduche ne prezintă ultimul proiect de amenajare realizat în stil eclectic cu influențe pariziene. Mergem în vizită și la unul dintre principalii producători de feronerie pentru a descoperi ce noi tehnologii a implementat în noul showroom. Ce înseamnă cu adevărat să fii conectat la pulsul creativității internaționale, cum influențează Japonia noile direcții în arhitectură și design interior și de ce este esențial ca profesioniștii din domeniu să fie prezenți la Milano Design Week, arhitecții Eduard Baicu și Andrei Oțet explică pentru telespectatorii Casa Magazin din mijlocul celui mai important eveniment de design internațional. Feroneria este extrem de importantă pentru un mobilier de calitate. Astăzi mergem în vizită la unul dintre producătorii de tradiție din industria de profil, să vedem noul showroom, dar și pentru a descoperi care sunt noile soluții pe care le propune. În 2024 s-a reamenajat showroom-ul unui mare producător de feronerie ce este prezent pe piața românească. Și nu puteam să nu fim prezenți pentru a vedea ce soluții propune pentru design și funcționalitate. În primul rând, mulțumim pentru prezență. În al doilea rând, exact cum ai spus tu, ne prezentăm cu o amenajare de showroom în stil apartament. Apartament care ar cuprinde o bucătărie, o garderobă, baie... Pentru toate colțurile casei. Absolut, pentru toate încăperile de locuit. În bucătărie oferim o bucătărie de design care propune anumite soluții pentru arhitecți, pentru viața de zi cu zi. Avem diferite soluții pentru diferite situații. Este o bucătărie, într-adevăr, care cere mai mult spațiu, pentru că este o bucătărie de perete și cu o insulă care, prin lățimea ei, face joncțiunea între bucătărie și living sau spațiu. Zona de gătit și dining. Și dining, exact. Mergând mai departe, putem spune că ajungem în zona de garderobă sau de hall. Avem posibilități să accesăm spații de sus. Ajungem în următoarea zonă, unde la fel avem posibilitatea cu diferite soluții să depozităm, să ne facem viața cât mai comodă. Ajungând la baie, sunt soluții pentru copii, în sensul că putem să le oferim posibilitatea de a se alinia cerințelor zilnice de spălat pe dinți sau spălat pe mâini. Avem un coș de rufe, după care putem să avem și spații ascunse sau clasicul cu balamale pentru geam sau pentru oglindă sau soluții de depozitare precum în bucătărie. Mergând mai departe, ajungem în camera tehnică sau în laundry room. Aici la fel avem posibilitatea să așezăm coșul pe o poliță extractibilă care se blochează, să încărcăm mașina sau, unde se sprijină colegul meu, avem posibilitatea de depozitare a lucrurilor care ne ajută în curățenia de zi cu zi. Am ajuns în living, unde atacați chiar și locurile foarte rar folosite. Exact. Cotiera canapelei. Există posibilitatea unui mini-bar. Totodată, în momentul în care avem musafiri, vin rapid, n-am știut că se întâmplă, avem posibilitatea să ne ascundem absolut tot ce înseamnă lucruri împrăștiate pe jos sau prin casă. Dacă cumva copiii au rămas acasă singuri și și-au împrăștiat jucăriile, la fel le putem organiza într-un mod rapid și estetic. În zona de living, bineînțeles, putem să ne folosim de această extragere
să putem să schimbăm un vinil sau să ascultăm o muzică clasică, în timp ce ne putem oferi un pahar de lichior sau un pahar de vin pe minibarul extractibil pe care îl putem folosi ca și stativ. Iar în cazul în care dorim să continuăm ceea ce am început la birou, putem să folosim acest Space Office, gândit pe perioada de pandemie în care toată lumea avea nevoie de un birou. Este un birou mobil care mi oferă posibilitatea depozitării lucrului de acasă, iar în momentul în care am terminat tot ce înseamnă lucru, pot să mă așez cu Alin, să stăm de vorbă la un pahar de vin sau la o bere. În orice colț al casei. Absolut. Nu trebuie să ne alegem undeva sau un spațiu deosebit. În concluzie, nu oferi soluții doar pentru bucătării, ci pentru o casă întreagă. Absolut. Întotdeauna putem să ne gândim la Blum ca un producător care are feronerie pentru orice zonă din întreaga locuință. Mulțumim! Și noi. Rămâneți cu noi! Designerul Inga Bunduche ne prezintă ultimul său proiect, o amenajare în stil eclectic cu influențe din cultura franceză și linii minimaliste. Să vedem despre ce este vorba. Un apartament a prins viață sub semnătura designerului Inga Bunduche, care a reușit să armonizeze mai multe elemente din stiluri și culturi diferite într-un spațiu în care fiecare detaliu este gândit pentru a crea o experiență de locuire sofisticată și primitoare. Bine ați venit în acest spațiu eclectic unde eleganța modernă și rafinamentul parizian se îmbină armonios cu minimalismul sofisticat. Liniile fluide și formele sculpturale, paleta cromatică echilibrată cu tonuri neutre și naturale, elemente organice, finisaje naturale și iluminarea caldă adaugă o notă sofisticată, dar primitoare, unde luxul nu este ostentativ, ci integrat armonios în fiecare detaliu. Punctul central al livingului este o canapea modulară cu forme organice, tapizată într-o nuanță deschisă care adaugă fluiditate și confort vizual. Peretele principal, conceput ca un val continuu, este o adevărată piesă de rezistență. Jocul de lumini și umbre pe suprafața acestuia creează o atmosferă vibrantă, dar în același timp relaxantă. Realizarea acestui perete a fost o adevărată provocare. Conturul a fost desenat direct pe parchet, iar ulterior s-a realizat o structură metalică din profile îmbrăcate cu rigips. Partea cea mai dificilă a fost gletuirea și finisarea. Zona mediană este integrată discret, conform principiilor minimalismului contemporan. Televizorul montat pe perete și șemineul suspendat se completează cu o comodă ingenios compartimentată, capabilă să ascundă prize, cabluri, console sau sisteme audio, fără a compromite aspectul aerisit al camerei. Texturile și materialele sunt atent selecționate pentru a transmite o senzație tactilă plăcută, de la țesăturile fine ale textilelor, care se întrețin cu ușurință, până la lemnul natural al pardoselii. Lampadarul negru, printat 3D, cu un design simplu și elegant, funcționează ca un element de legătură între living și zona de dining. Aceasta rezonează cu forma piciorului mesei, sculptată manual de artistul Lucian Ionescu și susținută de o structură metalică mascată în designul piesei. Pentru bucătărie am optat pentru un design monocrom în tonuri calde pentru a păstra continuitatea vizuală cu restul amenajării. Peretele cu ancadramente și plinta, elemente neoclasice reinterpretate în cheie contemporană cu iz parizian din zona hallului, cu o inserție de bandă aurie continuă, care se regăsește și pe mobilierul insulei centrale. Aceasta funcționează atât ca zonă de lucru, cât și ca element de tranziție între hall, dining și bucătărie. Linia de design rămâne curată și minimalistă, cu electrocasnice integrate și soluții de depozitare ascunse pentru a menține un aspect ordonat și aerisit. Zona de dining este caracterizată de un joc atent de contraste. Masa cu bază sculpturală și scaunele transparente din policarbonat creează un efect vizual de lejeritate. Corpurile de iluminat suspendate asimetric adaugă o notă teatrală, subliniind eleganța spațiului. Dormitorul matrimonial emană eleganță atemporală, rafinament și confort, fiind un exemplu perfect de îmbinarea detaliilor clasice cu elemente moderne discrete. Se remarcă printr-o paletă cromatică neutră, dominată de tonuri de alb, crem și gri deschis, care contribuie la o atmosferă luminoasă, relaxantă și elegantă. Dormitorul copiilor transformă spațiul într-un univers ludic și funcțional. Patul supraetajat este integrat într-o structură arhitecturală compactă, adaptată noii realități a unei familii în creștere.
Accesul se face printr-o scară cu sertare, iar zona de studiu include un birou ergonomic, rafturi iluminate și o nișă circulară tapizată, spațiu versatil pentru relaxare sau joacă. Proiectul este o abordare echilibrată între funcționalitate și estetică. Construcția resorturilor de lux în deșertul Agafay din Maroc reprezintă o provocare complexă care implică nu doar tehnologie avansată și sustenabilitate, dar și respectarea echilibrului dintre dezvoltarea turistică și protecția mediului. La doar o oră distanță de Marrakech, deșertul Agafay se transformă într-o oază de lux și autenticitate marocană prin resorturile ridicate cu migală în inima acestui peisaj arid. Departe de aglomerația urbană, Agafay devine locul unde designul tradițional se îmbină cu confortul modern, oferind turiștilor o experiență imersivă în cultura sahariană. Hello, my name is Ahmed. I am 30 years old. Actually, I'm living in Marrakech, but I'm working in Agafay Desert. It's a small desert next to Marrakech. We made a big life in this desert to give the people who cannot go to desert because it's very far to go over there to Merzouga or Laayoune or somewhere else like Dakhla or something, because we have a lot of deserts in Morocco and cities in desert. We tried to make the same things next to Marrakech to make it closer to people who want to enjoy the vibe of desert. Deși la prima vedere aceste construcții par simple corturi sahariene, ele ascund în realitate unități de cazare sofisticate echipate cu băi proprii, dușuri, aer condiționat și paturi matrimoniale impunătoare. Interiorul este inspirat de specificul fiecărei regiuni marocane, de la roșul cald al Marrakechului la albastrul marin specific nordului, creând o identitate vizuală distinctă pentru fiecare unitate. It's so hard to do this because it takes a lot of work, a lot of time, a lot of things, you know? Like they said, where there is water, there is life. First of all, we looked for water, and when we find water, we made some caves and we find some solutions to make everything with water and bathroom, shower, like you said. Materialele folosite sunt, pe cât posibil, locale și sustenabile. Lemn din pădurile Marocului, lână și piei de animale, covoare țesute manual din păr de oaie, toate contribuind la integrarea armonioasă în peisajul natural și la păstrarea amprentei culturale autentice. We try to make anything from our camp like a small city of Morocco. We change colors, designs, everything, but sometimes you can find some tents looks like Marrakech with the orange color and the design of Marrakech, and the next tent would be like Al Araish. It's blue and with like North Moroccan culture. Yes, this is, and it takes a lot of work, you know, because to introduce your culture, it should be like an honor, you know, and you have to work on it. You have to give as much as you can to make it look beautiful, and you know, Morocco is a beautiful country. Construcția unui resort în deșert nu este o sarcină simplă. Una dintre cele mai mari provocări este asigurarea infrastructurii de apă și canalizare. În Agafay, acest lucru a presupus forarea unor puțuri adânci și instalarea unui sistem complex de rezervoare și țevi care alimentează fiecare unitate cu apă curentă. Apele reziduale sunt colectate în bazine subterane și transportate periodic către stații specializate de epurare pentru a proteja mediul înconjurător. In Morocco, we have a lot of colors, and colors means something. Every city has a color, it means something, you know? If you go to the north, you will find a lot of blue color, a little bit of white. In Marrakech, you will find the orange color or red. In Sahara, the brown color. This color doesn't just a color, it gives a meaning. Because in Marrakech, when you find the orange color, that means then we can live in desert and we can live in green places. In the north, they put the red color to make sure that they give their kindness. They are so kind, so lovely. They love people. They love things. It's like the ice color, because the north in Morocco is all the year is cold, and they have seas. They try to give the color of the sea. This is what we use a lot of color. Fiecare detaliu vizual din resorturile din Agafay poartă o semnificație. În cultura marocană, culoarea nu este aleasă întâmplător, ea reflectă identitatea regiunii.
Resorturile reflectă, de asemenea, o filozofie a coexistenței. Într-o țară unde berberii, arabii și tuaregii trăiesc în armonie, aceste complexe încearcă să prezinte o imagine unificată a Marocului, îmbinând tradiții diverse într-un spațiu comun cu respect și echilibru. Milano Design Week reprezintă cel mai important eveniment internațional dedicat designului și inovației, reunind anual profesioniști, creatori și pasionați din întreaga lume. Desfășurat în capitala italiană a designului, acest eveniment subliniază nu doar evoluția esteticii și funcționalității în domeniul designului, ci și impactul său asupra... În fiecare primăvară, Milano devine capitala mondială a designului. Milano Design Week și Târgul Salone del Mobile nu sunt doar evenimente expoziționale, sunt foruri de dezbatere, trendsetter global și platforme de redefinire a esteticii contemporane. De ce este important pentru profesioniști să fie acolo? Arhitecții Eduard Baicu și Andrei Oțet ne răspund la această întrebare chiar în mijlocul evenimentului. Importanța târgului din punct de vedere arhitectural și pentru designer este să analizezi și standurile și materialele pe care producătorii le folosesc pentru a evidenția produsele pe care le fac. Materiale, culori, texturi. Ideea este să vii să vezi mai mult ambientul și mai puțin obiectul, pentru că ai de-a face cu multe studiouri de creație și multe... care exploatează. Exact. Multe echipe care gândesc produsul mai mult ca fiind parte dintr-un ambient și nu el în sine. Ceea ce e și real, pentru că tu ajungi de fapt să integrezi anumite produse în niște ambiente pe care le gândești. Nu să construiești ambientele pentru produse. Exact. Și atunci mai bine vii la târg și nu numai la târg, în toată săptămâna aceasta din Milano, pentru a vedea cum se transformă totul de la obiect la ambient și cum lucrurile capătă cu totul și cu totul o altă nuanță când discuți despre texturi. Pentru că, până la urmă, ambientul întreg îți oferă emoția spațiului, cea pe care utilizatorul final ajunge să o trăiască, nu șederea pe un anumit scaun sau pe o canapea. Salone del Mobile este mai mult decât o simplă prezentare de produse, este o bibliotecă vizuală și o sursă vastă de inspirație. Cred că e foarte important să le spunem celor cu care interacționăm că merită văzut salonul pentru cei 10% care sunt trendsetteri și dau tonul și țin tonul permanent în piață. Cei după aceea, din punctul nostru de vedere, sunt undeva la 70%, 60-70% cei care sunt pe comercial. Și oferă masa de produse. Exact, și undeva la 20% diferența care încă păstrează trendurile tradiționale. Participarea la Milano Design Week este descrisă ca o modalitate de a vorbi aceeași limbă cu restul lumii. Este locul unde se armonizează viziuni și se aliniază standarde, iar profesioniștii pot verifica dacă ceea ce creează este conectat la fluxul global de idei și tehnologii. Mi se pare extrem de important faptul că mergem către o linie foarte curată a unui ambient pe ton sur ton, echilibrat, din punct de vedere al tonalității, dar texturat. Japoneză. Anul acesta, cel puțin, influența este puternică, mai ales din partea Japoniei, dinspre Japonia. Dar ce ziceam de faptul că sunt ambiente curate, pe tonuri foarte echilibrate, bejuri naturale, texturi naturale, teracotă multă. Și tot ambientul este ton pe ton, texturile sunt diferite și asta de fapt și de drept duce către un mediu mult mai curat, mult mai aerisit. Și care, mai e o chestie care eu consider super importantă, te forțează să analizezi mai bine lumina și umbrele, care spun în evidență practic texturile și materialele care ajung să aibă niște tonuri asemănătoare. Păi așa cum ne place nouă să spunem că forma îi datorează nașterea luminii, că fără umbră nu am avea formă. Tendințele tehnologice observate includ integrarea printării 3D, utilizarea materialelor sustenabile și prezența tot mai pronunțată a digitalizării ambientului.
În ultimii ani, estetica japoneză se impune tot mai mult în Europa. Întrebarea mea este încotro mergem. Deci influența lor este în ultimii 4 ani din ce în ce mult mai puternică. De unde înainte erau rari și când îi găseai pe undeva te uimeau așa, se păreau exotici. Acum sunt peste tot, ceea ce e foarte mișto. Eu cred că ei oferă o soluție pentru piața europeană în mare parte și zic asta de ce? Pentru că Japonia în sine înseamnă tehnologie, înseamnă agitație, înseamnă multă muncă, înseamnă foarte multă activitate, dar pe de altă parte ambientele pe care ei le fac sunt atât de curate și de liniștite încât îți oferă exact poate liniștea de care tu ai nevoie când ajungi în spațiul tău în puținele ore în care ești activ acolo, pentru că o persoană activă stă puțin acasă. Milano Design Week și Salone del Mobile sunt mai mult decât evenimente, sunt termometre culturale și catalizatori creativi. Pentru arhitecți, designeri și inovatori, ele reprezintă o sursă esențială de cunoaștere, conexiune și inspirație. A fi prezent la Milano înseamnă a fi conectat la viitor, iar în săptămânile care urmează, Casa Magazin va duce cele mai importante schimbări și tendințe prezentate în ediția din acest an. Ediția de astăzi, Casa Magazin, a ajuns la final. Sunt Alexandra Conea și vă mulțumesc că ați fost alături de noi. Subiectele le găsiți pe site-ul casamagazin.ro și pe rețelele de social media. Vă dăm întâlnire și sâmbăta viitoare la aceeași oră, iar până atunci să aveți o săptămână plină de inspirație. Această emisiune este prezentată de Bloom, Alumil, sisteme arhitecturale, Avi Piscine din 1998, blatcomposit.ro, Fosil.